Păi bine, măi Ștefane, tu abia îți târăști zilele de pe o zi pe alta și acum te legi la cap fără să te doară? Lasă-i în plata Domnului că statul are grijă de ei, nu un bătrân cu un picior în groapă. La sat, gura lumii nu obosește niciodată. Vorbele rele se nasc la o poartă, sar gardul, se opresc la magazin, trec pe la biserică și până apune soarele, tot satul te-a judecat, te-a condamnat și ți-a scris deja destinul. Așa a început calvarul și totodată minunea din viața lui Nea Ștefan. Era un bătrân de 67 de ani, cu umerii lăsați de greutatea anilor și a singurătății. Rămas văduv de tânăr, cu copiii împrăștiați prin lume și uitați prin străinătate, trăia la marginea satului. Singurele lui bucurii erau un motan bătrân și o sobă de teracotă care scârțâia iarna, amintindu-i de vremurile când casa era plină. Nu avea bani. Trăia dintr-o pensie de mizerie, avea câteva găini în bătătură și o grădină mică. Dar sub cămașa lui veche se ascundea o inimă cât o lume întreagă și o bunătate pe care răutatea oamenilor nu reușise să o stingă. Într-o seară înghețată de noiembrie, când frigul îți tăia respirația, Nea Ștefan a auzit un scâncet la poartă. A ieșit încet, sprijinit în bastonul de lemn de nuc. În lumina slabă a stâlpului din uliță stăteau doi copii, un băiețel de vreo 5 ani și o fetiță de doar 3 ani. Se țineau de mână atât de strâns, de parcă dacă și-ar fi dat drumul, ar fi căzut în gol. Aveau hăinuțe subțiri, obrajii vineți de frig și câte o pungă de plastic în mână. În pungile acelea nu era mâncare, ci doar câteva haine rupte. Toată averea lor. Mama lor plecase în Italia și nu mai dăduse niciun semn. Tatăl se prăbușise în patima băuturii și pierise într-o noapte de iarnă, înghețat pe un șanț. În casa lor nu mai era nici foc, nici pâine, nici mamă care să-i strângă la piept. Nea Ștefan s-a uitat în ochii lor speriați. Nu a stat pe gânduri. Nu s-a întrebat din ce o să-i hrănească. A deschis poarta larg și le-a spus cald. Hai în casă, pui moșului, întâi ne încălzim și de mâine om vedea noi ce-o fi. Dar gura satului a început să duduie. Ștefane, ești nebun. O să mori și îi lași pe drumuri. Copiii se cresc cu bani, nu cu milă și mămăligă. O să-ți mănânce și zilele, și pensia. Bătrânul auzea tot. La magazin, pe uliță, la biserică. Oamenii șopteau și dădeau din cap apagubă. Însă într-o noapte, Nea Ștefan s-a apropiat de patul unde dormeau cei doi mici. Băiețelul, Marius, dormea cu o mână peste sora lui, Elena, apărând-o chiar și în somn. Iar fetița strângea în pumnul ei mic colțul pernei bătrânului. Atunci Nea Ștefan a înțeles. Copiii ăștia nu aveau nevoie de palate. Aveau nevoie de un om care să nu le închidă ușa în nas. Și nu le-a închis-o niciodată. N-a fost ușor. Au fost ierni cumplite în care bătrânul tăia lemne cu mâinile înghețate și crăpate de durere. Au fost seri în care le punea totul în farfurie și le zicea: mâncați voi, tată, că moșul a gustat când gătea. Dar el nu mâncase nimic. A învățat să o pieptene pe Elena și să-i împletească codițele. La început ieșeau strâmbe, iar micuța râdea: ești cel mai bun tătic, bunicule. Lui Marius îi curăța ghetuțele vechi în fiecare seară. Omul poate fi sărac, tată, dar trebuie să meargă curat și cu fruntea sus. I-a crescut cu puțin, dar cu multă demnitate. Anii au trecut ca o clipă. Elena a crescut o fată tăcută și extrem de silitoare. Citea la lumina unei lămpi chioare, iar Nea Ștefan îi cumpăra cărți vechi de la târg din banii de medicamente. Marius era mai tăcut, dar avea mâini de aur. Repara tot prin curte, gardul, sobă, fântâna. Vecinii încă mai aruncau cu venin. O să crească și o să te lase singur ca pe un câine. O să vezi. Bătrânul tăcea. El nu-i crescuse ca să-i fie slugi la bătrânețe. Îi crescuse ca să devină oameni. Când Elena a intrat la liceu la oraș, Nea Ștefan a vândut singura lui vacă din grajd ca să-i plătească internatul. Dar noi ce mâncăm, bunicule? A întrebat ea plângând. Ne avem unii pe alții, asta e cel mai important. Când Marius a fost admis la Academia Militară, bătrânul a plâns pe prispă, cu scrisoarea în mâinile tremurânde. A privit spre cer și a spus: Doamne, eu doar nu i-am lăsat în drum. Tu ai făcut restul. Timpul nu iartă însă pe nimeni. Nea Ștefan a îmbătrânit de tot. Abia mai pășea, ochii îi se încețoșaseră, iar spatele îi era încovoiat de atâta muncă. Stătea pe băncuța de la poartă, singur, privind ulița prăfuită. Elena devenise medic specialist la un mare spital, iar Marius ajunsese capitan în armată. Satul vorbea din nou. Vezi? Au plecat la oraș,
L-au lăsat singur. Cine îi dă o cană de apă acum? Într-o duminică, după slujbă, când toată lumea era pe uliță, 2 mașini mari, de lux, au oprit în fața curții lui Nea Ștefan. Toți vecinii s-au oprit în loc. Din prima mașină a coborât o femeie superbă, elegantă, cu un halat medical pe braț. Din a doua a coborât un bărbat înalt, în uniformă militară de gală, cu pieptul plin de medalii. Au mers amândoi glonți spre bătrânul care stătea pe bancă în cămașa lui bună de duminică. Nea Ștefan a vrut să se ridice, dar n-a putut. Elena s-a aruncat în genunchi în fața lui și i-a sărutat mâinile muncite, plângând. Am venit acasă, tăticuțule. Marius s-a aplecat, l-a luat în brațe cu tot cu baston și și-a lipit fruntea de obrazul lui zbârcit. Am venit, tată Ștefan. Nu mai ești singur. În clipa aceea, pe ulița satului s-a lăsat o liniște de mormânt. Nimeni nu mai avea curaj să scoată un cuvânt. Gura satului fusese astupată definitiv de cea mai curată formă de recunoștință. Bătrânul care fusese judecat că a primit 2 plozi în casă era acum părintele unui medic și al unui ofițer de armată. Elena îi adusese cele mai bune tratamente, iar Marius venise cu meșteri să-i dărâme casa veche și să-i ridice o vilă nouă, modernă. Dar mai mult decât confortul, i-au adus respectul și dragostea lor. Seara la masă, bătrânul le-a spus cu voce stinsă. Măi copii, eu n-am avut ce să vă dau. V-am crescut în sărăcie. Marius l-a privit în ochi și i-a strâns mâna. Tată, ne-ai dat tot ce alții nu ne-au oferit. Ne-ai dat un acasă și ne-ai învățat să fim oameni. Lui Nea Ștefan i-au curs lacrimi grele pe obraj. Nu de durere, ci de fericire. Toate nopțile nedormite, foamea îndurată și spatele distrus aveau acum un sens. Această poveste nu este despre bani. Este despre acei oameni simpli, nevăzuți, care schimbă destine fără să ceară nimic în schimb. Distribuie mai departe această poveste dacă crezi că bunătatea încă mai poate salva lumea. Tu ce ai fi făcut în locul lui Nea Ștefan? Ai fi ascultat gura lumii sau ți-ai fi urmat inima? Lasă un comentariu.